la o nouă lecție virtuală de limba și literatura română, dragi elevi ai clasei a 7-a. Sunt Maria Butuc și astăzi vom vorbi despre un alt mijloc intern de îmbogățire a vocabularului, numit conversiunea. Înainte de toate, haideți să vedem care ar fi eventualele sinonime pentru cuvântul conversiune. Deci, schimbare, convertire, modificare, transformare. Așadar, vorbind de conversiunea, că ea denumește procedeul intern de îmbogățire a vocabularului prin care un cuvânt trece dintr-o clasă lexicogramaticală în alta, adică devine altă parte de vorbire. Iar acum haideți să trecem la practică. De exemplu, un adjectiv în anumite contexte poate deveni altă parte de vorbire. Spre exemplu, poate deveni adverb sau substantiv. Acest fenomen se numește conversiune. Spre exemplu, palatul frumos se vedea de departe. În acest exemplu, frumos este adjectiv. Băiatul scrie frumos. Aici determină un verb și vorbim de un adverb. Deci, în acest caz, frumos este adverb. Frumosul din jur te inspiră. Frumosul este deja în acest enunț un substantiv. Atenție! Această trecere se realizează fără a modifica forma cuvântului, fără a adăuga vreun element ce ține de mijlocul derivării sau al compunerii. De aceea fiți foarte și foarte atenți. În conversiune, cuvintele pot primi articol hotărât, articol nehotărât și articol demonstrativ. Articol hotărât, de exemplu, deștept, care este adjectiv, putem să-l convertim și prin intermediul conversiunii să avem deșteptul. L-am articulat hotărât, care s-a substantivizat și este substantiv deja. Articol nehotărât, același adjectiv, deștept, punem un deștept. Iarăși vorbim de conversiune, care deștept e un substantiv. Și articol demonstrativ, deștept, adjectiv, acel deștept este substantiv. Deci acest fenomen, așa cum am mai spus, este conversiunea, schimbarea valorii gramaticale. În continuare, ca să văd că ați înțeles, hai să numiți mijlocul prin care s-au format cuvintele subliniate. Învățătorul a vorbit prietenește. Învățătorul s-a format nu cu ajutorul conversiunii, dar cu ajutorul derivării de la verbul a învăța. Prietenește, iarăși, s-a format cu ajutorul derivării de la prieten. În schimb, în al doilea exemplu, l-a întâmpinat un credincios al său. Credincios este, în acest caz, un substantiv. El s-a substantivizat. Respectiv, în acest caz, vorbim de conversiune. În continuare, vom vorbi despre fenomenul substantivizării. Prin conversiune se pot obține substantive din verbe la participiu. Un îndrăgostit își trăiește intens clipa. Îndrăgostit, în acest context, este deja un substantiv, s-a substantivizat. Verbe la infinitiv. Intrarea era blocată. Intrarea este deja substantiv. Adverbe. Aproapele nostru trebuie ajutat mereu. Cu ajutorul articolului hotărât le, aproape din adverb a trecut în substantiv, deci s-a substantivizat. Adjective. Un verde ne vede. Verde, voi știți foarte bine că este o culoare și indică ca formă gramaticală adjectivul. În acest context, el este substantiv. Pronume. Euul liric este visător. Euul, în acest context, este substantiv, dar provenit din pronume. A fost un nimeni.
Iarăși vorbim de un substantiv provenit din pronume. Numeral, zecele a fost obținut cu greu și interjecție, oful mamei, are o conotație deosebită. Of este interjecție, dar în acest context s-a substantivizat cu ajutorul articolului hotărât. În continuare, vom vorbi despre adjectivizare. Prin conversiune se pot obține adjective din substantive. De exemplu, și acum or vrea un neam călău să arunce jug pe gâtul tău. Deci călău este substantiv, dar în acest context este adjectiv. Verbe la gerunziu. Frunzele arzânde emană un miros persistent. Verbul arzând s-a adjectivizat și în acest context este adjectiv. Verbe la participiu. Obrazul îmbujorat subliniază sănătatea copilului. Îmbujorat este verb la participiu, dar în acest context este adjectiv. Pronume. Părerea noastră nu a fost luată în seamă. Iarăși vorbim de adjectiv. În continuare vorbim de adverbializarea. Prin conversiune se obțin adverbe din adjective. O domnișoară cultă vorbește frumos. Substantiv, care exprimă diviziunea timpului. De exemplu, vara merg la odihnă. Sau joia avem ore puține. Verbe la participiu, vorbește răgușit. Și prepoziția pentru, în contextul la referendum am votat pentru. Bun, haideți să recunoaștem valoarea morfologică a cuvintelor subliniate din enunțurile următoare. Vedem albastru cerului prin fereastra albastră. Albastrul este substantiv, iar albastră este adjectiv. Al doilea exemplu. În seara trecută am mers la plimbare după dimineața lungă și plictisitoare. Ce este seara? Seara este adverb, iar dimineața, în acest context, este substantiv. Am primit în dar o carte, dar am oferit-o colegului meu. Primul dar este un substantiv, iar al doilea dar este o conjuncție. Aproape oricine prețuiește iubirea aproapelui. În primul caz, aproape este un adverb, iar în al doilea este un substantiv, deci s-a substantivizat. Păsările călătoare pleacă toamna. Bagajele sunt ale acestor călătoare. Călătoare este adjectiv, toamna este adverb, iar călătoare este substantiv. Mai departe, privea înainte. Mergea înaintea lui Mihu. Înainte este adverb, iar mergea înainte, înainte este prepoziție. În continuare, vă recomand, vă sugerez să alcătuiți enunțuri în care cuvintele de mai jos să aibă diferite valori morfologice și neapărat să precizați valoarea fiecărui cuvânt. Haideți să vedem eventuale răspunsuri. Acesta. Copilul acesta este ascultător. Acesta, în acest caz, este adjectiv pronominal demonstrativ. Acesta este colegul meu. În acest caz vorbim de pronume demonstrativ. Iar. A venit iar la noi. În acest exemplu vorbim de adverbul iarăși. Deci este adverb. Tu înveți, iar el scrie. Aici vorbim de conjuncția iar. Bine. Se simte bine. Vorbim de adverb. Cândva mi-a făcut un bine. În acest caz vorbim de substantivul bine. Trecător. A ocupat trecător scaunul de director.
în acest caz vorbim de adverb, trecătorul va mai veni. Aici vorbim de substantiv și timpul trecător nu-l poți opri. Ce fel de timp trecător? În acest caz vorbim de un adjectiv. Și ultimul exemplu cu lexemul lin. Lin. Un vânt lin adia dinspre apus. În acest caz vorbim de adjectiv. Frunzișul foșnea lin. Vorbim de un adverb. Și a pus strugurii în lin. În acest caz vorbim de substantivul lin. În continuare, haideți să precizăm care sunt valorile morfologice ale cuvântului o din exemplele de mai jos. O, ce timp frumos! Probabil că v-ați și dat seama că în primul exemplu o este o interjecție. O să o scoatem noi la capăt și cu aceasta. În acest caz, primul o este auxiliarul verbului a avea, iar al doilea este pronume personal. Am văzut-o pe ea. Aici vorbim de o cu statutul de pronume personal. Am fost odată, de două ori, dar nu mă mai duc. În acest caz, o este numerat. Astăzi au scris litera O. Aici O este substantiv. A mers pe o stradă lăturalnică. În acest caz vorbim de O ca articol nehotărât. A colorat-o și pe o parte și pe alta. Primul O este pronume personal, al doilea O este adjectiv pronominal nehotărât. Și ultimul exemplu, o merge poate și el. În acest caz avem auxiliarul verbului a vrea. Iată că am ajuns și la finalul acestei lecții. Așa cum am obișnuit până acum, vă las să meditați la următorul gând. Dacă vrei să fii socotit ca înțelept, învață să întrebi cu înțelepciune, să asculți cu luarea minte, să răspunzi liniștit și să încetezi de a vorbi când nu mai ai nimic a spune. V-am îmbrățișat și ne vedem data viitoare la o nouă lecție virtuală de limba și literatura română.